în sală. Uite cât de mulți oameni au venit și ce zâmbete frumoase au. Privește și la copilași, cât de tare le sclipesc ochii. Sunt atât de încântată că sunt alături de noi. Cred că se bucură și ei de lucruri pentru care mă bucur și eu. Nu știu, cântecul acesta mi-a adus în amintire niște momente speciale. Mi-a adus în amintire atmosfera sărbătorii nașterii Domnului. Și imediat mi-au venit în minte acele momente în care oamenii se adună împreună pentru un scop comun. Lasă la o parte lucruri care i-au ținut unul departe de unul de celălalt, lasă la o parte poate dușmănii și se strâng din nou împreună, povestesc și da până amintiri care nu vor mai fi niciodată realitate, dar devin prezente prin poveștile lor. Chiar îmi dau lacrimile la auzul cuvintelor tale și mi-aduc aminte de atunci când eram mică, când bunica mă luea la ea în brațe și îmi spunea o poveste atât de minunată, care și acum îmi răsună viu în minte. Vrei să mi-o spui și mie, te rog frumos? Sigur, se afla în Biblia ei veche. Haide să-ți arăt. Dar mai bine citește tu. Se află chiar aici. Dar îngerul le-a spus păstorilor: nu vă temeți, căci vă aduc o veste bună, care va fi o mare bucurie pentru tot norodul. Astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut un mântuitor, care este Hristos, Domnul. Ne bucurăm atât de mult să vă vedem alături de noi. Sunteți atât de frumoși și este adevărat încântare să vă vedem și o adevărată onoare și sperăm ca bunul Dumnezeu să fie alături de noi de toți și să vă dea un timp binecuvântat. Eu, Adi, împreună cu Marta, ne bucurăm să vă însoțim pe întreaga durată a acestui program. Un concert care ne va aduce în privire Mântuitorul. Ne vom întoarce în acel moment al colindului la Betleem. Așa cum păstorii au colindat acolo, așa cum de-a lungul miilor de ani oamenii și-au amintit mereu și mereu de Iisus Hristos, care a făcut acest gest al nașterii pentru ca mai târziu noi să putem fi salvați, așa noi, astăzi, ne dorim să aducem un colind, un moment de respect, bucurie și mulțumire la adresa Lui. Inimile, dar și urechile ne vor fi încântate de corul Universității Adventus, avându-i pe dirijor pe doamna Eliza Spătărelu, pe Diana Marcu, Carina Ludu și Antonio Spătărelu, acompaniați la pian de către Emina Pohrib, Filip Dință și Darius Moț. De asemenea, un alt grup muzical compus din Emina Pohrib, Carmina Jalbă și Daria Ilie ne vor încânta inimile. Și vom avea un alt moment muzical instrumentat, prezentat de către Filip Dință și Darius Moț. Îngerii nu au cântat atunci fără un scop. Păstorii nu au venit la iesle fără un scop. Cântecul care a fost tocmai intonat nu a fost fără un scop. De fapt, niciunul dintre noi nu a venit în seara aceasta aici fără un scop. Nici măcar Hristos. Și cu atât mai mult El a venit aici cu un scop. A venit pentru a ne salva și în seara aceasta vom avea ocazia ca fiecare dintre noi să ne implicăm împreună pentru un scop. Vom avea ocazia să dăruim pentru ca un număr de copii să se bucure de educație. Îi vom sprijini prin gestul nostru. Da, momentul acesta al nașterii Domnului înseamnă mai mult decât a face o faptă bună, mai mult decât a ne bucura de muzică de calitate, înseamnă închinare. Și acest moment, act al închinării, ne dorim să fie prezent aici, împreună cu noi. De asemenea, înainte de a începe propriu-zis, ne dorim ca închinarea noastră să fie adusă înaintea lui Dumnezeu și printr-o rugăciune. Și în acest sens, vă invit să ne ridicăm în picioare și îl invit alături de mine pe pastorul și profesorul Marius Mitrache pentru a ne conduce în acest act.
Tată din ceruri, suntem onorați că în această după-amiază ne-ai invitat în locașul de închinare. Suntem bucuroși că putem rememora modul în care Tu ai urzit mântuirea noastră. Suntem conștienți că Cel ce s-a născut, a trăit, a murit și a înviat pentru noi nu este doar o poveste frumoasă, ci este o realitate istorică. Te rugăm să ne ajuți ca în aceste momente să ne deschidem mințile, inimile, Duhul Sfânt să ne ajute să înțelegem mesajul și solia cântată să fie pentru noi un moment de înțelegere mai profundă a modului în care Tu ai lucrat mântuirea noastră. Îți mulțumim că ne asculți, pentru că Te-am rugat prin Iisus Hristos. Amin. Îmi place un proverb care spune: cuvintele prietenoase sunt ca un fagure de miere, dulci pentru suflet și sănătoase pentru oase. Și ce credeți că face mai bine decât atunci când ne putem saluta și când ne putem adresa cuvinte frumoase? De aceea vă rog, sau mai bine zis, vă provoc, ca să vă întoarceți în stânga, în dreapta, în față și în spate și să adresați un cuvânt de apreciere, un cuvânt de mulțumire. Atunci, de mult, în staulul acela al Betleemului, în jurul Ieslei, oamenii puțini care erau acolo, părinții, păstorii, uniți de acest Iisus Hristos, care tocmai s-a născut, erau ca o familie. Și gestul pe care l-am făcut fiecare dintre noi mai devreme, cred că a făcut un pas în această direcție. Fiecare dintre noi, împreună, am devenit oarecum o familie. Și îmi doresc și sper și mă uit la voi și vă încurajez. Sunt sigur că implicarea voastră, emoțiile pe care le-ați spus până acum, vor aduce o trăire specială pentru fiecare dintre noi. Iar dumneavoastră, vă doresc audiție plăcută și o experiență deosebită a colindului la Betleem. Azi avem salvare.
În toamna anului 1873, o mulțime de oameni stăteau pe țărmul New Yorkului. Așteptau să meargă pe un nou continent, în Europa. Doreau să aibă o experiență de vis, să aibă ceva diferit. Chiar lângă acea mulțime de oameni se afla Anna Spafford, împreună cu cele 4 fiice ale sale, Annie, Margaret, Bessie și Tamara. Împreună cu ele ar fi trebuit să plece și tatăl fetelor și soțul Anei, Horatio. Doar că marele avocat și om de afaceri a fost reținut de niște probleme de afaceri. Cu toate acestea, s-a uitat la fete și la soția lui și a spus: nu vă îngrijorați. Imediat și-a cumpărat un bilet pentru următorul vas care i-ar fi fost convenabil. Singura problemă, singura diferență ar fi fost că s-ar fi întâlnit doar la Paris. Urma să sărbătorească sărbătoarea nașterii Domnului acolo, împreună. O sărbătoare plină de lumină și bucurie. Și lumină și bucurie erau lucrurile de care aveau nevoie. Pentru că cu doar 2 ani înainte, în marele incendiu din Chicago, incendiu care a devastat peste 17.000 de locuințe, a lăsat peste 100.000 de oameni fără adăpost și 300 de oameni și-au pierdut viața. În acel incendiu, Horatio a pierdut marea parte din afacerea sa. Și călătoria aceasta în Franța urma să aducă speranță în viața lor. Fetițele, dar și Ana, erau atât de încântate la gândul că vor ajunge în Paris și vor sărbători împreună. Înainte de a se pune la culcare, s-au pus pe genunchi și s-au rugat, mulțumindu-i lui Dumnezeu pentru că a fost cu ele zi de zi, pentru binecuvântări, pentru încercări, dar și pentru bucurie. Dar tocmai după mijlocul nopții s-a auzit o lovitură. Un alt vas s-a lovit de vasul lor. Oamenii erau confuzi, fugeau, strigau, plângeau. Nu știau ce să mai facă. Ana a încercat din răzputeri să le țină pe cele 4 fiice ale sale. 2 dintre ele s-au pierdut în mulțime, iar cu cele 2 era în brațe pe punte. Un val a venit și le-a aruncat în oceanul învolburat și atât de rece. Încetul cu încetul, cele 2 micuțe ale ei s-au scufundat în ocean, iar Ana, cu ultimele cuvinte, a leșinat. Un vas care a venit mai târziu a găsit-o pe Ana inconștientă, plutind pe o bucată de lemn. Aceasta a fost luată, a mâncat, s-a încălzit și imediat i-a trimis o telegramă soțului ei spunându-i: singură salvată, ce ar trebui să fac? Telegrama aceasta a venit ca o lovitură de ciocan asupra soțului. Mâinile începuseră să-i tremure, genunchii parcă nu-i mai susțineau greutatea. Dar și-a venit în fire și și-a dat seama că ceea ce era nevoie ca el să facă era să-și încurajeze soția. Așa că a luat primul bilet spre Europa, spre țara Galilor. Afacerile nu au mai contat și a plecat într-acolo. 4 zile după începerea călătoriei, capitanul vasului s-a apropiat de el, l-a luat și l-a dus la pupa corăbiei. Echipajul acestui vas a calculat zona aproximativă în care avusese loc accidentul și ei se aflau în acea zonă. Așa că acest binevoitor capitan îi oferă îndureratului tată ocazia de a-și lua un oarecare la revedere de la fetele sale. Dar în loc să se uite în jos la valurile care i-au înghițit fetele, Horatio și-a ridicat privirea spre cer. A luat un pix, a luat o bucată de hârtie și a început să scrie niște cuvinte care au fost traduse ca fiind versurile unui cântec drag. Când val de durere mă poartă spre cer, oricât mi-ar fi pasul de greu, Iisus îmi șoptește că în El pot să sper. Este pace
în sufletul meu. Ana, după ce a fost salvată, a fost cuprinsă de frică, a fost cuprinsă de teamă, de întristare și de supărare și a vrut să se arunce de pe vas. Cum putea să trăiască fără fetele ei? Ce să-i spună soțului ei? Mai avea rost viața fără copii? Dar imediat un glas blând i-a spus: stop! Tu ai fost salvată cu un scop. Ai o misiune de îndeplinit.
Curând, cei doi soți se întorc înapoi în Statele Unite. Odată ajunși acolo, Horațiu se adresează comunității din care făcea parte și îndeamnă să se roage pentru el. Pentru că își dorea atât de mult ca familia, lucrurile pe care le pierduseră, să le fie recăpătate. Pierduseră pace, dar o păstraseră în același timp. Veniseră momente grele, dar inima lor era încă aproape de Hristos. Și parcă așa, ca un răspuns la rugăciune, Dumnezeu oferă binecuvântările sale. Și curând li se naște un băiat, urmat mai apoi de o fetiță. Dar cum este viața uneori și parcă nenorocirile stau agățate de noi. Băiatul moare de scarlatină. Încă o dată, familia trece prin momente grele, dar speranța, pacea și bucuria sunt acolo. Mai târziu, se mai naște o fată și aceste două fiice ale lor vor crește până la maturitate. Vor fi oarecum rodul păcii, a credinței și a bucuriei pe care cei doi au avut-o alături de Dumnezeu. În tot acest timp, Ana, dar și Horațiu, au văzut mâna lui Dumnezeu prezent în viața lor. Au avut parte chiar și de încercări, dar acestea au fost acoperite cu multe binecuvântări. Au putut să vadă cât de binecuvântați și cât de fericiți au fost pe parcurs. Au văzut mâna lui Dumnezeu, iar acesta le-a umplut inima de bucurie. În 1881 iau o hotărâre mare. Se mută împreună cu toată familia în Israel, Țara Sfântă. Și acolo formează ceea ce i-au numit colonia americană. Un loc în care principiile, valorile, lucrurile pe care ei le simțeau erau expuse. Și nu făceau prozelitism. Ceea ce făceau era a se uita în jur, a vedea o nevoie și a răspunde acelei nevoi. A vedea un om care plânge și a-i oferi o mângâiere. A vedea un om flămând și a-i oferi o bucată de pâine. A vedea un om însetat și a-i oferi niște apă. Răspundeau unor nevoi. 7 ani mai târziu, după mutarea lor, Horațiu moare. În acest timp, Ana și-a adus aminte de nenorocirile de care a avut parte. Mai întâi fiicele, iar acum soțul. Simțea că pământul îi cade de sub picioare, dar din nou, vocea aceea blândă care i-a vorbit atunci, i-a spus: Ana, tu ai o misiune de îndeplinit, nu renunța, nu da înapoi, eu sunt alături de tine. Și în aceste cuvinte și în Dumnezeu a găsit puterea de a merge mai departe și de a duce misiunea familiei până la marginile pământului. Ceea ce începuse între Horațiu și Ana, după moartea amândurora, e preluat de fiica lor, una dintre ele, Berta. Și dacă la început misiunea lor socială era asemenea unei lumânări plăpânde, mai târziu ea începe să ia amploare, pentru că Berta face din tot ce poate un bine celorlalți. Așa că se uită în întreaga societate care o înconjura și răspunde nevoilor care erau acolo. În timpul primului război mondial, când peste tot erau probleme, refugiați, oameni care își pierduseră anumite membre sau poate pierduseră pe cineva drag, găseau alinare în slujirea Bertei și a organizației. Au găzduit refugiați, le-au oferit adăpost, le-au oferit hrană, le-au oferit mângâiere. Berta s-a ocupat de supravegherea mai multor spitale militare. A văzut acolo o mulțime de oameni răniți.
Oameni care trecuseră prin încercări, dar ea reușea să înțeleagă aceste momente prin istoria părinților ei. Oameni normali, asupra cărora vin momente grele. Dar este ceva constant, este ceva care rămâne acolo permanent. Este acea pace, speranță și bucurie. Aceste lucruri care se leagă de Hristos. Într-o zi, pe când era în misiunea ei zilnică, văzu în depărtare un om alături de o femeie însărcinată, călare pe un măgăruș. Și imediat gândul îi se duse la povestea nașterii Domnului Isus. Astfel, după câteva zile, micul copil care se născuse supraviețuie, dar mama murise. Iar Berta a fost rugată să aibă grijă de acest copilaș. Cu mare bucurie l-a acceptat și l-a luat. Și astfel, zile după zile vineau alți copilași, orfani și singuri. Berta i-a luat și a deschis astfel un orfelinat. În cadrul acestuia, copiii au simțit dragostea părintească și au văzut iubirea lui Dumnezeu manifestându-se prin Berta. Ce poveste! Necaz, transformat în binecuvântare, dar nu pentru mine, ci pentru ceilalți. Așa cum cu multă vreme în urmă, necazul a intrat în lumea perfectă a Edenului prin păcat. Și acesta a fost transformat la Betleem într-o binecuvântare. Sunt momente în care noi înșine putem să transformăm poate suferințele noastre, durerile noastre, necazurile noastre în binecuvântări pentru ceilalți. Așa cum spuneam la început, vom avea un moment de dăruire, un moment de oferire. Un moment în care vom oferi pentru o cauză frumoasă, o cauză nobilă. Niște elevi care își doresc să studieze, îi vom ajuta să-și continue studiile. Elevi ai comunității Cernica, elevi ai școlii de aici, elevi care fac parte din comunitatea noastră. Acești elevi au unele limitări pe care noi putem să le dăm la o parte, în așa fel încât visul lor să fie atins. Și, de ce nu, la un moment dat în viitor, ceea ce ei primesc astăzi să se întoarcă ca o slujire pentru localitatea aceasta, pentru capitală, pentru întreaga țară și, de ce nu, pentru întreaga lume. Un moment al nostru de dăruire, care se poate transforma mai târziu într-o dăruire a lor pentru noi. Pentru a afla mai multe despre acest proiect, o invităm pe doamna directoare a școlii, Ioana Mihalache, împreună cu noi. Să vă avem în mijlocul vostru și am dorit să vă întrebăm ce simțiți în legătură cu acest parteneriat între școală și universitatea noastră. Țin în primul rând să vă mulțumesc din suflet pentru invitație. Mă simt onorată că am avut ocazia astăzi să vă ascult. Sunteți minunați, cântați minunat și m-am bucurat din suflet pentru acest moment. Este un moment care mi-a ajuns la suflet și această poveste, sincer, m-a făcut să lăcrimez și să mă gândesc la toate momentele frumoase din viața mea. Mulțumesc! Țin să vă spun că nu este primul an când noi colaborăm cu Universitatea Adventus. Avem o colaborare foarte frumoasă de câțiva ani. Țin să mulțumesc cu această ocazie conducerea universității, profesorilor, dar și studenților, care tot timpul au fost alături de noi, alături de Școala Cernica, de elevii din Școala Cernica și de cadrele didactice, prin tot felul de activități. Avem un parteneriat foarte frumos. Am organizat tot felul de activități împreună cu studenții în sala noastră de sport, de la Orășelul Copiilor Sănătoși și Colgate și multe altele. Și vă mulțumim din suflet că
nu ne uitați că sunteți alături de noi și credeți-ne că oricât am încercat noi, cadrele didactice și comunitatea locală, să facem pentru acești copii, niciodată nu este suficient. Și acest moment al nașterii Mântuitorului ne ajunge la suflet și trebuie să ne bucurăm din suflet pentru acest moment, să-i mulțumim lui Dumnezeu că ni l-a dat pe Mântuitor pe acest pământ și că ne-a făcut să ne gândim, și nu numai în acest moment al nașterii Mântuitorului, ar trebui să ne gândim că trebuie să fim mai buni, să dăruim și să fim alături din puțin, să dăm și celorlalți și pe această cale să-i învățăm și pe ei să dăruiască mai departe. Avem copii în comunitate care provin din familii numeroase. Avem copii care au fost abandonați de părinți. Avem copii cărora le-au decedat părinții. Deci avem tot felul de probleme la școală și pe cât am încercat noi, dacă nu suntem sprijiniți și de alte persoane, nu știu, alte universitate Adventus sau alte parteneriate, nu am reușit. Din păcate, din ce în ce mai mult, de când a început pandemia, ca să spun așa, deși înainte încercam să-i aducem la școală, s-a agravat în această perioadă combaterea absenteismului și abandonului școlar. Ne este din ce în ce mai greu să-i aducem la școală pentru că au astfel de probleme și au ajuns unii dintre ei să le fie rușine să vină la școală că nu au cu ce să se îmbrace, că n-au un pachetel să-l pună în ghiozdan și încercăm la fel să învățăm pe copii să vină cu 2 sandvișuri, să dea și colegului, să strângem. Chiar săptămâna trecută și noi am făcut o campanie și am anunțat copiii care au hăinuțe cărora le-au rămas mici sau părinții să strângem și să facem pachetele pentru aceia care n-au. Colaborarea noastră este, sperăm și de acum încolo, de lungă durată. Ne-am bucurat în fiecare an de studenții dumneavoastră care au venit și la școală și la grădiniță să ne colinde și vă mulțumim din suflet. Mulțumim că dăruiți și că faceți un bine comunității. Mulțumim mult! Și noi vă mulțumim și suntem foarte onorați să vă avem alături de noi și să putem contribui la această cauză și la dezvoltarea micilor elevi care vor deveni în curând niște cetățeni ai țării. Cum spuneți dumneavoastră, amin, așa spunem și noi, dar eu mai spun și Doamne ajută, să dea Dumnezeu să ne binecuvânteze și să fie în permanență alături de noi și la bine și la rău și, așa cum ați spus în acea poveste, nu știu câte persoane au reușit să treacă peste ce a trecut acea familie și de multe ori mă uit că atunci când sunt greu încercați, foarte multe persoane spun că Dumnezeu i-a părăsit. Pentru că sunt momentele alea grele prin care îți este foarte greu să le depășești, dar după aceea stai și te gândești că poate Dumnezeu a făcut acel lucru cu un scop și poate a pregătit altceva pentru tine să te întărească și să te facă să devii mai bun. Amin. Cum spune și în verset biblic, că toate lucrurile sunt spre binele celor ce iubesc pe Dumnezeu, chiar și bune sau mai puțin bune. Vă mulțumim mult! Mulțumesc din suflet și eu. Mulțumesc mult tuturor! Vă mulțumim mult, doamnă director, pentru prezența dumneavoastră, pentru dorința de a accepta ajutorul nostru și de a vă implica chiar dumneavoastră în aceste cazuri. Atunci de mult a fost o familie care nu a găsit gazdă. Nu avea unde să se nască Mântuitorul lumii. Astăzi sunt copii, așa cum a spus și dumneavoastră, copii care au nevoie de un ajutor din partea noastră. Așa că, în momentele următoare, vom avea un moment de strângere de fonduri. Câțiva băieți care au fost pregătiți dinainte vor trece printre rânduri pentru a strânge donațiile noastre. La final ne dorim să vă oferim și o cifră, pentru că așa cum de multe ori se întâmplă în astfel de momente, unitatea noastră, puterea noastră atunci când suntem împreună, este mai mare decât atunci când suntem singuri. Oh
Pentru mai bine de 150 de ani, versurile pe care Horațiu le-a scris au atins și au încurajat milioane de oameni. De la greutate la bucurie, de la întristare la frunți descrețite și mai mult decât orice, de la durere la pace. Pentru că asta transmite cântecul. Asta transmite și povestea celor doi. Aș încerca să înmulțesc povestea aceea cu 100, 1000, nu știu, 1.000.000 sau oricât și cred că n-aș atinge cât de mult înseamnă nașterea Domnului Hristos și cât de multă pace, bucurie și speranță aduce. El a acceptat să intre în acest pământ, în zonă de război, doar pentru a ne salva pe noi. E o veste minunată. E o veste care emoționează inimi, dar care cred că mai mult decât orice schimbă vieți. Oferă responsabilitate, oferă dragoste și oferă o direcție pentru fiecare viață. Mă bucur să pot împărtăși această poveste cu dumneavoastră, dar aș vrea să te întreb ceva, Marta. Nu mi-ai terminat povestea ta, povestea pe care bunica ți-o spunea de fiecare dată. Adi, ai dreptate. Ultimele versete pe care mi le spunea bunica erau acestea. Și păstorii s-au întors, slăvind și lăudând pe Dumnezeu pentru toate cele ce auziseră și văzuseră și care erau întocmai cum li se spusese. După aceste cuvinte, mă strângea în brațe și cânta împreună cu mine un cântec. Iisuse scump, Tu te-ai născut. Marta, nu crezi că ar fi potrivit și ar fi frumos să îl cântăm împreună? Îți spun și de ce. Am văzut pe buzele mai multor oameni care ne ascultau cum fredonau împreună cu noi unele piese. Crezi că ar fi potrivit? Ar fi o încântare pentru mine și o bucurie să-mi aduc aminte de acele momente. Haideți să cântăm împreună, aducându-i laudă pruncului care s-a născut atunci, un colind tradițional german cu niște cuvinte care ne apropie de Iesle. Ce momente plăcute au fost să cântăm împreună. Cerul, dar și pământul s-au unit în cânt, iar îngerii și Dumnezeu zâmbesc și se bucură în aceste momente. Vrem să aducem mulțumiri speciale lui Dumnezeu, pentru că a fost alături de noi, pentru că a fost prezent aici. Îi mulțumesc că a fost cu băieții de la tehnic, le-a dat putere și discernământ în tot ce au avut de făcut, voci curate și zâmbete coriștilor.
Mulțumim și dumneavoastră pentru că ați fost prezenți și ați putut să participați la bucuria noastră și să ne aducem aminte de Domnul Isus și de nașterea sa. Vă amintiți că la început spuneam că am început să fim așa, ca o familie. Știți cam cât a strâns familia noastră? 5.173 de lei, 50 de euro și încă 100 de lei promisiune. Vă mulțumim mult și cred că pot să fac lucrul acesta și în numele copiilor care se vor bucura de acești bani. Să vă mulțumesc și cred că mi-ar plăcea să mă întâlnesc cu ei, poate peste 10 ani, 20 de ani, și să văd modul în care ei au fructificat acești bani. Chesterton spunea: paradoxul nașterii Domnului e faptul că un om fără adăpost, sau nașterea unui om fără adăpost, este sărbătorită astăzi, aproape în fiecare cămin. Cred că asta e puterea pe care Ieslea o aduce. Puterea salvării, puterea vieților trăite diferit, puterea vieților schimbate. Așa cum ne dorim să schimbăm viețile copiilor, cred că Ieslea ne schimbă chiar acum viața mea și viața dumneavoastră. Ne bucurăm că am fost împreună, ne bucurăm că am reușit să aducem împreună un colind la Betleem și mai mult decât orice, îmi doresc ca Dumnezeul pe care îl sărbătorim astăzi să vă umple inimile de lumină, bucurie și pace. Pentru ultima dată, în seara aceasta, vă doresc audiție plăcută. Iar Dumnezeu să vă încânte inimile. Cine
Amin.